Ce simți tu, copil frumos? Adesea, un copil e întrebat: ce vrei să faci? Ce ai mâncat? Spunând ce vrea, el e limitat de limitele celui ce-a întrebat. Rapid acesta pare resemnat, dar nu-i așa. El e frustrat. De-ar fi întrebat cum mă simt, îi spune copilul îngândurat: aș spune sincer, n-am să mint. Ce simți tu, copil frumos? Aude clar sunetul drăgăstos. Cerul senin și el se înseninează, privește cu uimire și decretează. Voi spune adevărul, îmi promit. Ai întrebat ce vreau și am rostit, crezând că îmi vei da ce-am greit. Tu știi ce mic mă simt acum? Mama sa îngenunchează, cu brațele sale îl îmbrățișează, alături pe de-a întregul să-i fie. Îmbrățișarea este acceptată și mângâierea și blândețea. Îți mulțumesc, spune copilul, că ai întrebat eu cum mă simt. Mi-am promis că n-am să mint, să știi că tot ce-am spus că vreau e doar ca să mă bagi în seamă, ca să mă vezi, ca să mă auzi. Atenție să-mi dai, să mă iubești, un timp cu mine să petreci, să ascult și tu, eu, cum gândesc, să mă accepti, să mă validezi, un bravo sincer să-mi spui, căci ai copil frumos. Eu sunt frumos pe dinăuntru, eu sunt frumos pe din afară. Când mă privești, tu mă iubești. Când mă asculți, tu mă respecti. Semințele pe care le plantezi în mine răsar și vor veni spre tine. Și te iubesc și te respect. Te rog să mă întrebi mereu: ce simți tu, copilul meu?